Astăzi avem camera asta de bord. Nu are nume, sau mă rog, poate WDR este numele. În fine, ideea este că e o chinezărie. Are o ventuză de asta să-l prinzi. Da? De, cum îi spune, de parbriz. Mă rog, chestia astea sunt destul de interesante, sau mai bine zis, utile. Le pui pe bord și ideea este că filmează tot drumul, sau, mă rog, nu cred că tot drumul, cred că filmează intervale de nu știu câte minute și dacă este vreo problemă, spre exemplu, un accident, ai înregistrarea acelui accident și poți să scapi de probleme. Mă rog, nu neapărat să scapi de ele, să dovedești că nu ești tu de vină pentru accidentul ăla. Are o baterie întrânsă, dar e atât de proastă încât după ce a fost lăsată la încărcat nu ține nici un minut. Trebuie să stea continuu în priză. Ci că ar filma Full HD, iar fișierele chiar sunt Full HD, dar imaginea nu e cea mai bună. E bine, pentru ceea ce trebuie să facă este foarte bună imaginea. Însă nu e bună, să zicem, cum filmează camera asta. Folosește cardul microSD. Asta e unul de 8 GB. Nu știu dacă e bun, că am câteva carduri corupte aici. Da. Așa am reușit. Rezoluție, EV, audio, senzor. Cred că ideea este că uite, monitor de parcare, probabil ca să verifici, mă rog, să supraveghezi mașina în parcare. Dar senzorul ăsta, mai la ce folosește? Probabil să salveze videoclipul imediat, în cazul în care simte că e vreun accident. Cred că ne înregistrează în intervale de 5 minute, după cum arată aici. Ia să vedem acum. Ok. A apărut asta. Asta înseamnă că videoclipul ăsta nu va fi șters. Deci merge senzorul. Bun. Hai cu moare imediat. Să vedem și înăuntru cum arată. Ok, și acum ce fac? Îmi bag unghia aici? Cred că da. Aoleu, se trezește pacientul. Ok. Avem aici ăsta. Deci ăsta e LCD-ul. Arată mai bine decât îmi închipuiam. Ăsta probabil este chipul principal. Ăsta, mai mult ca sigur, este un EEPROM. Și ar trebui să fie o baterie în spatele plăcii. Ăsta e modulul camerei. Un difuzor. Ăsta e procesorul principal cu totul.
Și bateria asta de 180 de mAh ar trebui să-l țină în viață? Da, 180 de mAh. Nasol. Nu-i de mirare că moare imediat. Bine, acum e încă vie că nu e display-ul conectat. Că ăsta consumă cel mai mult. Oricum, mi se pare chiar destul de bine construită. Că am văzut eu altele care erau construite în ultimul hal. Are chiar și un mini HDMI. O să o reasamblez acum și o să vă arăt și niște filmări cu ea. Nu mai las GPS-ul. Sunt dacă e ceva. Scot și camera. Da. Pui în bord. GPS-ul până în bord. Muzica în sordină. Era la motorină, da.